Cine ești? Cum te numești? Radu Maria Raisa. Take me to the rooftop, I wanna see the world when I stop breathing, turning blue. Tell me love is endless, don't be so pretentious, leave me like you do. If you need me, you wanna see me, you better hurry, 'cause I'm leaving soon. Sorry, can't save me now. Sorry, I don't know how. Sorry, there's no way out. But down, down. Foarte bine cântă. Taste me the salty tears on my cheek. That's what a year-long headache does to you. I'm not okay, I feel so scattered. Don't say I'm all that matters, leave me. Deja vu. If you need me, you wanna see me, you better hurry, I'm leaving soon. Sorry, can't save me now. Mulțumesc! Bobo, lăcrimează. Nu înțeleg cum un copil de 12 ani poate să transmită atât de bine sau să găsească calea să mă răscolească pe mine ca adult. Și cred că și pe mulți de acasă. În momentul în care cânti muzică așa cum ai cântat tu și o piesă de genul ăsta și o transmiți peste 100%, mă întreb oare dacă nu e cumva un miracol, dacă nu e peste un talent. Eu nici n-am auzit instrumentele, am auzit doar vocea. Și eu cred că la 12 ani, în momentul în care se întâmplă treaba asta, datoria mea este să spun lumii: băi, fiți atenți la fata asta. Deci nu e orice copil, are ceva. Cred că tu meriți mult mai mult decât 4 de da. Golden Band! Golden Band! Bravo! Felicitări! Ne-a înmuiat inimile tuturor și nici nu cred că și-a dat seama ce a făcut până nu a primit Golden Buzz. Mulțumesc!